Cine are din nou pisică în clip? Eu! Guest cat-ul de astăzi este Thor, al ciuciumișilor. Link în descriere. După cum puteți observa, se pare că nu mă pot abține din a filma cu o felină în brațe, care mi se cațără în cap preferabil. Dar ăsta este cu minte, doar stă așa. Gata. E ok pentru voi, da? Foarte potrivit pentru acest episod, pentru că este despre cum îmi dau seama că îmbătrânesc. Mă tot gândeam așa, cum știți, înainte făceam tot felul de chestii de tineri, gen ieșeam și stăteam mult și mă bătam. Și acum, și când merg la festivaluri, pentru că dă muzică live, sunt prima care pleacă. Și toată lumea face mișto de mine, dar chiar îmi place să dorm noaptea acum. Așa că bineînțeles că pentru voi am adunat toate lucrurile după care mi-am dat seama că am început să îmbătrânesc. Primul este că mi s-au schimbat, bineînțeles, prioritățile. Acum știu cu adevărat ce este important la oameni și cum să-i selectez deștept pe cei din jurul meu. Sunt cel mai tânăr CEO din România și a fost inclusiv în top 30 sub 30 de ani. Da, pisici ai? Nu. Vezi? Dar primul semn a fost acum câțiva ani, când am început să-mi fac o grădină de plante aromate pe balcon. Da, mi-am cumpărat pliculețe cu busuioc și pătrunjel și nu mai știu ce și mi le-am plantat frumos în ghivece roz și vernil și albe pe care le-am înșirat pe balcon. Cris, vrei să mergem până la practicăr? La practicăr? Dar ce să facem acolo? Păi vreau să-mi cumpăr niște ghivece de flori, știi, ghivece. Sunt foarte drăguțe. Ce să faci cu ele? Păi vreau să-mi plantez niște busuioc și pătrunjel și, mă rog, mai multe chestii din astea, plante aromate. Dar ai 27 de ani. Al doilea semn a fost atunci când mi-am ales destinația de vacanță. Și acea discuție a decurs cam așa. Gata, știu, hai să mergem în vamă. În vamă? Ai nebunit? Acolo unde nu pot să mă relaxez deloc și e plin de tineri care vin și vomită peste mine pe plajă și zbeți tot timpul și e gălăgie până dimineața? Dar ce ai vrea, să mergem la Herculane sau ce ai vrea să faci? Nu, dar gen, nu știu, eforie. Liniște și poți să stai pe plajă. Poți să-mi caut alți prieteni? Adică pe bune, nu înțeleg... Bine, pleacă atunci. Adică pe bune, nu înțeleg de ce atunci când merg într-o vacanță, unde, logic, vreau să dorm, să recuperez, să mă relaxez și să stau tolănită la soare, trebuie să fiu agitată și să mă culc târziu. Nu mi se pare normal. Te distrezi când te distrezi și te relaxezi când te relaxezi, nu? Nu știu, zic. Bineînțeles, am ajuns și la partea în care eu nu stau mult. Nici la festivaluri, nici la mare. Nu înțeleg chestia cu statul până la răsărit. În primul rând, pentru că recunosc, nu mai pot să adorm dacă e lumină afară. Adică odată ce e lumină afară, mi se dă peste cap ceasul biologic și oricât de obosită, ruptă, terminată aș fi, nu mai pot să adorm. Și în plus, orice răsărit arată la fel. Este tot acolo, este tot un soare care iese de după un orizont, l-am văzut de 100 de ori. Și se vede și la apus și e chiar mult mai romantic. Motiv pentru care, bineînțeles, și când am fost la Neversea și când am fost la Electric, lumea a făcut mișto de mine pentru că am plecat cel târziu la 4:30 de acolo. Și inclusiv șoferul de la Uber care mă ducea acasă de la Electric m-a întrebat următoarea chestie. De la Electric Estel veniți? Da. La ora asta, dar acum nu se stă până la răsărit? Nu. Dar trebuie să accepti adevărul despre tine și adevărul despre mine este că nu-mi place să stau până dimineața și nu mi-a plăcut niciodată și nu o să o mai fac niciodată. Deși mi-amintesc niște vremuri în adolescență când stăteam până dimineața și după aia dormeam toată ziua și eram ok. Asta nu mai e o opțiune acum. Decât dacă mai am vreo 3 zile la dispoziție ca să-mi revin. Un alt moment în care mi-am dat seama că sunt mai adultă a fost momentul în care am mers din proprie inițiativă să-mi fac analizele pentru că mă simțeam obosită. Pe când înainte fugeam, derupeam pământul de ace, acum am fost singură. Acolo, ca mielul la tăiere, vă rog, înțepați-mă. Sunt aici. Și am observat că încep să am hobby-uri din ce în ce mai dubioase. Cum a fost această ultimă idee de activitate pe care am întreprins-o. Mamă, uite, toată lumea merge la mare.
Ia uite, toată lumea e la mare. Dar nu vrei să mergem și noi weekendul viitor? Weekendul viitor voiam să fac niște zacuscă weekendul viitor. Zacuscă? Dar ce ești tu, bunica mea? Și ultimul punct care m-a făcut să-mi dau seama exact cât de bătrână sunt a fost momentul în care am început să-mi terorizez puțin colegii, mai exact pe Josh și pe Mircea, cu alegerile nesănătoase pe care le fac. Josh, mă duc după mâncare, vrei să-ți iau ceva? Bă, ia-mi șnițel cartofi prăjiți. Iar șnițel cu cartofi prăjiți? Josh, asta mănânci în fiecare zi, tu vrei să mori în 10 ani? Nu-ți mai iau, deci nu-ți mai iau. Când mă duc eu după mâncare, nu-ți mai iau șnițel și cartofi prăjiți, o să-ți iau salată. Uite, tocmai a venit Mircea, haide Mircea. Tocmai le spuneam cum am început să te terorizez pe tine și pe Josh cu mâncarea nesănătoasă pe care o mâncați. Nu vă mai iau cartofi prăjiți cu șnițel. Da? Da. Eu singură. Uite, vezi, e zen, deci pot să fiu în continuare așa. Nu mă înțelegeți greșit, sunt în continuare happy flappy și spontană și fac chestii foarte spontane și necalculate, dar cumva sunt tot mai mult în zona de chill și de relaxare decât de wow! Știi? Wow! Așa, am făcut acest clip ca să aveți ocazia să faceți mișto de mine din nou, pentru că simt că n-ați mai avut ocazia asta de multă vreme. Așa că vă rog, îndepliniți-vă obligațiunile de followeri la comentarii. Tu stai aici, tu stai aici. Și tot acolo puteți să-mi spuneți ce v-a făcut pe voi să vă dați seama că ați îmbătrânit. Sau ce v-a făcut să vă dați seama că n-ați îmbătrânit încă. Cred că sunt la fel de importante amândouă. Dați un like și un subscribe dacă v-a plăcut clipul ăsta, pentru că postez clipuri noi în fiecare săptămână.